Cum este corect să ne închinăm la icoane? Închinarea la icoane în Biserica Ortodoxă. Semnul crucii și închinarea. Faci semnul Sfintei Cruci de 3 ori, dacă ești obișnuit astfel. Poți face o metanie mică, o plecăciune adâncă sau mare, cădere în genunchi și atingerea frunții de pământ, în funcție de evlavia personală și de rânduiala momentului. Sărutarea icoanei. Se sărută cu evlavie mâinile sau picioarele lui Hristos, a Maicii Domnului sau ale Sfinților. Nu se sărută fața Domnului sau a Sfinților din respect. Dacă este o icoană mare, poți să o săruți în partea de jos. Rugăciunea înaintea icoanei. Poți rosti o rugăciune scurtă cum ar fi: Doamne Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-mă pe mine, păcătosul, păcătoasa. Dacă te închini la o icoană a Maicii Domnului, poți spune: Preasfântă Născătoare de Dumnezeu, roagă-te pentru noi. Dacă este o icoană a unui sfânt, poți spune: Sfinte, numele Sfântului, roagă-te lui Dumnezeu pentru mine. Evită gesturi nepotrivite. Nu atinge icoana cu fruntea sau alte părți ale corpului în mod exagerat. Nu sufli asupra icoanei și nu o șterge cu mâinile, decât dacă ai binecuvântare să o cureți. Nu te grăbi. Închinarea trebuie să fie făcută cu liniște și smerenie. Dacă ești într-o biserică, urmează rânduiala locului, iar dacă ești acasă, păstrează același respect. Închinarea la icoană în Biserica Ortodoxă trebuie făcută cu evlavie și respect, având în vedere că icoanele nu sunt obiecte de adorare, ci ferestre spre realitatea duhovnicească.